În prima parte a emisiunii o să vorbim despre o distincție primită de Liceul Voltaire din Craiova, o distincție care se numește Cavaler de Ordinul Palma Academic, acordată de statul francez prin intermediul Ambasadei Franței pentru acțiuni remarcabile în domeniul educației timp de 10 ani de către liceul pomenit mai devreme, Liceul Voltaire. Și am chemat-o să vorbim despre aceste lucruri pe directoarea liceului, Dorina Loredana Popi. Bună ziua! Bună ziua! Și felicitări pentru această distincție, care nu-i de aici de acolo, nu se acordă așa tot timpul, să zicem, de conjunctură. Palma Academic este o distincție acordată persoanelor care, așa cum ați spus dumneavoastră, întreprind acțiuni în domeniul educației. Era o vreme în care se acordau în mod special universitarilor, dar, iată, uite, sunt și profesori din învățământul preuniversitar care se bucură de primirea acestei distincții. Ați menționat Liceul Voltaire, este vorba de mult mai mult, este vorba despre întreaga comunitate francofonă. Această distincție mă onorează, sunt fericită că am primit-o, dar dincolo de investirea mea personală, este important să menționăm că această distincție recunoaște reunirea unor energii desfășurate de o întreagă comunitate francofonă. Pe lângă Liceul Voltaire, în județul Dolj, se derulează acțiuni pentru promovarea limbii franceze și a francofoniei, derulate sub patronajul Asociației Române a Profesori Francofoni. Vorbesc în mod special despre filiala Dolj, pe care o coordonez de mai bine de 8 ani. Sunt colegi de limba franceză din mediul preuniversitar și din mediul universitar care mi-au fost alături în implementarea multor activități prin care am urmărit să încurajăm, să atragem atât elevi, am avut și preșcolari cuprinși în activitățile noastre, preșcolari, elevi și studenți în egală măsură. Da, să înțeleg că distincția se dă pe persoană fizică până la urmă și ați primit-o dumneavoastră, nu neapărat Liceul Voltaire. Da, este așa, pe persoană fizică, dar este meritul unei întregi comunități, așa cum spuneam. Sunt foarte multe activități care sunt apreciate, validate în modul acesta. Da, și sunt de domeniul evidenței, nu așa că vorbim la modul subiectiv de niște activități. Adică sunt bifate acolo cu liniuță de la capăt, cum ar veni. Da, nu e prima dată când liceul, când se primește o asemenea distincție la noi în acest mediu francofon craiovean. Eu știu că în 1997, deci acum ceva timp, a mai primit-o și doamna Ortansa Dumitrescu, nu? Da. Această distincție este în egală măsură o poveste despre oameni de valoare, despre profesioniști, despre conexiuni interumane, despre mentori. Distincția aceasta mă leagă într-un mod special de o persoană care mi-a fost alături multă vreme, pe care am cunoscut-o la începuturile carierei mele, momentul în care m-am transferat din Drobeta Turnul Severin în Craiova. Este vorba despre doamna profesor Ortansa Dumitrescu, care a fost timp de 12 ani inspector școlar la Inspectoratul Școlar Județean Dolj, inspector de limba franceză, un om care a știut să descopere o pasiune în colegi, mă refer la mine acum, și să încurajeze. Este un om, aș putea spune, care a știut să îi facă să strălucească și pe ceilalți. Pe lângă doamna inspector, aș preciza că sunt multe alte persoane care au stat la baza formării mele. Mi-amintesc că în vremurile începutului meu profesional la Drobeta Turnul Severin,
când am întâlnit-o pe colega mea, doamna profesor Rodica Mitrofan, care mi-a încredințat misiuni didactice poate nepotrivite pentru experiența mea de început de drum. Eram profesor debutant, dar care m-au făcut să devin ceea ce sunt acum, pentru că niciodată nu m-am dat în lături de la a mă implica, de la a-mi asuma activități, poate cu mai dificil de pus în practică, dacă ești la început de drum. Consider că întotdeauna avem de învățat din lucruri care sunt mai grele de făcut. Ne mobilizează energii, ne ambiționează și reușim să devenim mai buni decât am fost ieri. Liceul Voltaire este un liceu cu predare în limba franceză, asta se știe, și care a avut multe rezultate, ca dovadă că, iată, primim și distincții, și care, cum să zic eu, e un punct de plecare pentru tineri în răspândirea, să zicem, francofoniei în primul rând, și faptul că pot să meargă să studieze în Franța la diverse universități și mai departe, nu? Da, am avut oportunitatea de a lucra în echipa Liceului Voltaire încă de la începuturi, de la înființare, în anul 2015. O persoană, de asemenea, foarte importantă în construirea carierei mele și în clădirea Liceului Voltaire este doamna profesor, doctor, doamna Cristiana Teodorescu, care a pus primele baze ale acestui liceu și care ne-a fost alături în toți acești 6 ani de existență și pentru a sărbători reușitele liceului, dar și momentele grele. Liceul Voltaire este în momentul de față liceul care are cel mai mare număr de clase cu specific francez, adică profil intensiv franceză și bilingv franceză. Se realizează foarte multe activități pe lângă cursurile pe care le desfășurăm și pe lângă programul After School. Implementăm și foarte multe proiecte prin care copiii învață să pună în practică cunoștințele de limba franceză, să le utilizeze practic în viața reală. Este un liceu care oferă posibilități, deschide multe porți către studii în străinătate și în mod special în Franța, dar nu numai. Avem foști absolvenți care urmează cursuri în Franța, de exemplu la Universitatea din Nice avem o elevă care urmează o dublă licență în psihologie și filozofie. Este un simplu exemplu, sigur, mai avem și altele. Sigur, sunt mult mai multe exemple și cred că să zicem, de când s-a înființat acest liceu Voltaire și până acum, aveți o sumedenie de absolvenți care, într-un fel sau altul, s-au făcut remarcați în străinătate. Da, în străinătate, dar avem și absolvenți care au ales să rămână în țară și să urmeze cursurile facultăților din România, în procent de 60%, în jur de 60% dintre absolvenții noștri ai anului trecut s-au înscris la Universitatea din Craiova, la diverse facultăți. Este în special important... filologie, în special? Nu neapărat, nu litere în special. Nu. Pentru că avem în oferta școlară și clasă de științele naturii și avem elevi care urmează cursurile facultății de medicină, facultatea de automatică, tot în limba franceză. Nu? Adică nu. Aceștia nu. Nu, în limba franceză la Craiova nu avem. Da. Singura universitate de facultate de medicină în limba franceză este la Cluj. Momentan nu avem elevi înscriși acolo. Dar știam că la facultatea tehnică, la una dintre facultățile tehnice, era un profil dintre ăsta de general electric sau chestie de o secție cu predare în limba franceză la un moment dat. Cred că a existat acum ceva timp. Țin-o minte, că am un prieten care a absolvit cursurile acestei facultăți și acum lucrează, bineînțeles, în Belgia, undeva, într-o zonă, adică s-a dus, s-a dat concurs, s-a luat din prima. Iată, avantajele practice, să spunem așa,
ale unui demers de genul ăsta? Da, avem elevi, studenți actualmente, foști absolvenți, care lucrează cu firme din Franța. Exemplu unei foste absolvente care este studentă la Universitatea din Craiova și a susținut un interviu chiar la sediul liceului, pentru că acolo se simte ea ca acasă. Să știți că elevii revin. Cei care termină revin nu numai să ne viziteze, dar și să lucreze alături de noi și iată, uite, și în alte contexte profesionale. Da, a susținut interviul și chiar a reușit. Realizează un fel de asigură partea de resursă umană în legătură cu clientela unei companii franceze. Da. Da. Sunt puncte de interes în Craiova. Există o bibliotecă franceză care se numește Omnia și care poate pune la dispoziție, eu știu, o largă varietate de cărți, mai ales beletristică, pentru cei interesați, nu? Mai există Alliance Française? Biblioteca Omnia ne-a fost un partener și ne este în continuare de nădejde. Am inițiat foarte multe activități cu ale noastre colege de acolo. Din păcate, acum nu mai este accesibilă, pentru că acea clădire este în stadiu de renovare. Da. Și așteptăm, sperăm că cel târziu 2 ani de zile se va redeschide și vom putea relua activitățile. Din păcate, Alliance Française nu mai există la Craiova. A fost înlocuită la un moment dat de Asociația Dimanche, înființată de Facultatea de Litere a Universității din Craiova și de Lectoratul francez. Cred că activitatea acum este cumva într-un mod relanti ale acestei asociații, dar avem Asociația Română a Profesorilor Francofoni, din care fac parte și profesori universitari. Lectoratul francez, de asemenea, ne este alături. Am inițiat proiecte, de exemplu, avem un proiect care îi motivează pe copii să deschidă cărțile, să lectureze în limba franceză, proiect care se desfășoară în lectoratul francez, în biblioteca lectoratului francez, un fel de descoperire prin căutare, un fel de joc. Un fel de joc. Un fel de joc. Au repere, paragrafe subliniate în cărți, tot felul de indicii pe care le dăm la începutul jocului și ei trebuie să descoperă acele paragrafe, acele cărți întâi și apoi acele paragrafe și apoi urmează un atelier de lectură-interpretare. Cum stăm cu predarea limbii franceze în celelalte licee, să zicem așa, din clasele primare? Când eram eu în clasele primare, începea din clasa a doua limba franceză să fie predată. Limba rusă mai era, limba engleză. Acum câte ore sunt? Cum e? Da, elevii din școala primară au posibilitatea să studieze o limbă străină începând cu clasa a doua și pot să-și aleagă, în fine, în funcție de specificul școlii. Sunt mai multe elemente care determină alegerea aceasta. Și tocmai în ideea de a îi atrage pe copii către studiul limbii franceze, noi am inițiat în cadrul Asociației Române a Profesorilor Francofoni, în colaborare cu Universitatea din Craiova și Lectoratul francez, un proiect care se numește Caravana limbii franceze în grădinițe. Deja are 10 ani de existență acest proiect. Aș relata un pic modul de desfășurare, este important, pentru că a avut și succes. Studenți din cadrul Facultății de Litere devin profesori pentru o perioadă. Da. Totul se desfășoară pe bază de voluntariat. Acești studenți coordonați de profesori din învățământul preuniversitar care au urmat o formare pentru predarea limbii franceze
în grupe de preșcolari, pentru că este un specific al predării limbii franceze. Acești studenți împreună, coordonați de profesori, devin animatorii unor ateliere de cântece și poezioare în limba franceză sau sketch-uri. Frecvența este de o dată pe săptămână. Avem parteneriat, adică merg în grădinițe o dată pe săptămână, mergeau, acum momentan s-a întrerupt din cauza pandemiei. Mergeau o dată pe săptămână și aveau în fiecare grădiniță câte 2-3 ateliere. Cererea a fost mare. Inițial am avut un atelier și apoi au fost grădinițe care au solicitat să se deruleze și cu alte grupe, să se deruleze aceste ateliere. Părinții foarte încântați. Bineînțeles că totul este formă de joc-joacă. De joc, păi, tocmai asta e. Adică îi numim profesori, dar ei de fapt sunt niște animatori, exact așa. Animatori, dar și profesori în același timp, pentru că învață metode. Este foarte important pentru că în sistemul universitar românesc orele acelea de didactică, într-adevăr, sunt puse în practică prin practica didactică pe care studenții o realizează în școli, dar care, din păcate, are o durată scurtă. Este vorba de câteva luni. Vorbesc în calitate de mentor. Coordonez practica studenților la limba franceză de mai mult de 15 ani și știu ce înseamnă și de aceea am făcut această legătură cu grădinițele. În modul acesta, studenții voluntari pot să își exerseze viitoarea meserie de profesor și să vadă exact acolo concret cum se întâmplă lucrurile. Și să deschidă apetența, iată, micuților pentru limba franceză, pentru că e foarte important, zic eu, limba franceză fiind mult mai digerabilă decât celelalte limbi învățate în școală, fiind o limbă latină, până la urmă, nu? Da. Și există, iată, mă rog, avalanșa asta de ore de limbă engleză cerute de altfel, da? Că mulți zic să învețe engleza pentru că o să meargă și o să dea interviuri în limba engleză. Asta e, n-avem ce spune aici. Noi pledăm pentru plurilingvism. Sigur, Nu considerăm că limbile sunt în concurență. Absolut, și că e vreo aversitate exact, pe undeva. Este important ca ai noștri copii, elevi, tineri, să poată stăpâni cel puțin 2 limbi străine. Limba engleză deja nu mai reprezintă un atu pentru CV-ul unui tânăr care dorește să-și găsească un loc de muncă de viitor și eventual bine plătit. Cel puțin 2 limbi străine. Și așa cum spuneați, limba franceză este mai atractivă și din punctul acesta de vedere, pentru că este mai apropiată de limba română. Sunt acele neologisme, cuvinte transparente pe care deja le folosim pentru a-i atrage pe copii la începutul predării limbii franceze pentru a nu-i speria sau a-i demotiva. Da, avem aici, iată, o sumedenie de proiecte pe care le-ați inițiat și care sunt în derulare. Proiecte Erasmus, iată, mobilități în domeniul științei educației școlare, în domeniul educației școlare. Da, e un proiect timp de implementare 1/9/2021, 30/11/2022. Da, aș dori să precizez că Liceul Voltaire a obținut acreditarea Erasmus, ceea ce ne permite ca timp de 7 ani să implementăm mai multe tipuri de proiecte Erasmus. Adică avem prioritate la accesarea fondurilor. Ceea ce ați menționat mai înainte este primul proiect pe care l-am inițiat, este în derulare, cuprinde mai multe axe, mobilități, bineînțeles, ale elevilor. Vor beneficia de aceste mobilități în jur de 100 de elevi, un număr important, 100 din 350 cât avem actualmente, este un procent important. Dar pe lângă aceasta sunt și profesori care vor fi implicați în sensul că vor însoți acești elevi în mobilități, dar sunt și profesori care vor participa
la activități de formare, la cursuri de formare în străinătate. Avem și cuprinse în aceste activități și job shadowing, care presupune că profesorii merg și observă metode de predare în alte instituții de învățământ din străinătate. Avem și vizite care vizează îmbunătățirea practicilor manageriale, care mă privesc pe mine, dar pe lângă acest proiect despre care vă vorbeam acum, avem și proiecte Erasmus inițiate prin Asociația Părinților și Profesorilor Voltaire. Este un proiect care a fost inițiat anul trecut. Suntem în al doilea an de derulare. Presupune participarea profesorilor și părinților din cadrul asociației la cursuri de formare, la ateliere în străinătate. Am avut deja 3 mobilități în Sicilia în vară. Ultima mobilitate s-a derulat în Slovenia. Temele vizează utilizarea noilor tehnologii. Este important ca și părinții să stăpânească aceste competențe, foarte important. Dincolo de școala online, avem și reuniunile care în ultima vreme se desfășoară în sistem, reuniunile cu părinții, ședințele. Și toate activitățile pe care le derulăm cu ei, dar dincolo de aceasta este vorba și despre faptul că părinții trebuie să fie alături de școală, să stăpânească limbajul învățării, o școală occidentală, o școală cu deschidere, este o școală care nu își construiește ziduri în jur, este o școală care comunică cu restul comunității și părinții fac parte din... Să continue ceea ce fac profesorii la școală. Să continue și, bineînțeles, să fie la curent cu tot ce se desfășoară aici. Pe lângă această temă, vizăm și cultivarea toleranței. Derulăm tot felul de activități împreună cu părinții în legătură cu procesul de antiviolență. Îi educăm pe copiii noștri în spiritul toleranței, al înțelegerii alterității, al empatiei. Sunt elemente foarte importante în educația pe care trebuie să le acordăm copiilor în ziua de astăzi. Mai văd aici proiecte e-twinning, în 4 proiecte active, iată. Da, aceste proiecte e-twinning presupun schimburile la distanță. Se desfășoară prin intermediul unor platforme, platforme pe care noi le utilizăm în viața curentă a școlii, în orele de predare, cum ar fi Google Classroom, celebra platformă Google Classroom, care a devenit prietenul nostru de zi cu zi în această perioadă pandemică. Sunt teme, aceste proiecte e-twinning și Erasmus, de fapt toate sunt proiecte Erasmus, de fapt constituie o continuare a activității noastre didactice pe care o desfășurăm în cadrul cursurilor și ne dau posibilitatea de a învăța pe elevi mai multe lucruri, cum să devină, de exemplu, eco-responsabili, cum să se integreze în societate, să vadă natura în viitor. Da, cum să interrelaționeze cu ceilalți. Da. Inteligența emoțională este o axă importantă în cultura organizațională a Liceului Voltaire. Este o temă și o prioritate în școlile din străinătate și ar trebui să devină și la noi la fel de importantă în școlile din România. Noi educăm în această direcție. Da, iată, sunt proiecte care nu sunt doar bifate, așa cum spuneam înainte de a intra în direct, ci se întâmplă, sunt active. Și fiecare elev al Liceului Voltaire beneficiază cumva depinde în funcție de proiect, cum spuneam înainte. Da, pentru noi este importantă egalitatea de șanse. Organizăm procese de selecție foarte
într-un mod Riguroase. foarte responsabil, în așa fel încât, dacă nu toți elevii, majoritatea elevilor Liceului Voltaire să poată beneficia de aceste mobilități sau să fie implicați în activități care să le dezvolte abilitățile de viață, așa cum spuneam. Rezultatele se văd nu numai în rezultatele pe care le au la concursuri, olimpiade școlare, care acum momentan sunt înghețate. Înghețate, dar nici măcar online. Dar la ultima participare, în 2019, la Olimpiada de Limbi Romanice, liceul nostru a avut cele mai multe premii la limba franceză, spaniolă, italiană. Deci, pe lângă aceste rezultate, pe lângă rezultatele obținute la examenul de bacalaureat, întotdeauna ne-am plasat acolo printre primele licee. Aș menționa că anul acesta am avut 96,6% de promovare. Pe lângă toate acestea, elevii noștri învață și altfel de lucruri și într-un altfel de mod, prin metode interactive, prin metode pe care colegii mei le dobândesc participând la cursuri de formare aici, dar participând și la aceste proiecte Erasmus. Într-un final, aș vrea să ne spuneți ce înseamnă această distinție, ecourile ei. Așa, ce avantaje va duce liceului această distinție? Distinția, așa cum am spus, validează implicarea unei întregi comunități. Este foarte importantă pentru că, într-adevăr, atrage atenția asupra Liceului Voltaire, asupra comunității francofone din județ. Noi, în general, punem accentul și pe latura aceasta de publicitate și marketing, dar știți cum e, niciodată nu spui suficient de multe. Așa e. Avem plăcerea, bucuria de a fi cooptați de diverse instituții din țară, pe lângă liceele care fac parte din rețeaua liceelor bilingvi francofone, la care am aderat și noi anul acesta. Sunt 25 de licee care ne propun parteneriate. Avem și propuneri din partea multor instituții culturale. De exemplu, lucrăm foarte bine cu Institutul francez. Recent am fost contactată de Institutul francez din Iași. Vom iniția un proiect pentru a sărbători Ziua Profesorului de franceză. Se sărbătorește de 2 ani. Sărbătoarea aceasta este propusă de Federația Internațională a Profesorilor de franceză. Vom lucra cu Institutul francez din Iași. Vom realiza un atelier de bandă desenată pe care îl vor coordona specialiști în bandă desenată. Avem și noi un specialist în Craiova, pe domnul Dodoniță va fi prezent. Care e și vorbitor de franceză, cu atât mai bine. Da? Am fost contactați și de alte instituții. Aș dori să spun că unul dintre proiectele noastre de colaborare cu Franța a apărut în urma unei emisiuni pe care am realizat-o la RFI, Radio France International, acum ceva timp. O organizație din Franța ne-a auzit elevii noștri vorbind în franceză, povestind despre ce s-a întâmplat. Am primit un telefon pe telefonul fix al școlii de la o doamnă care lucra într-o organizație care coordona un radio francez și am fost invitați în Franța împreună cu elevi pentru a participa la un festival de scurtmetraj. Iată, vedeți întâmplarea. Aceasta este conexiunea, de aceea și distinția aceasta este importantă și din acest punct de vedere, pentru că devenim mai vizibili. Mulțumim, Dorina Loredana Popi, pentru prezența la noi în emisiune și mult succes în continuare. Încă o dată felicitări!